Înființat în 1986 ca proiect pilot al Comisiei Europene și acordat prima dată în 1987, Premiul Europa pentru Teatru este în general conferit artiștilor și instituțiilor teatrale, care prin activitatea lor au contribuit la o înțelegere mutuală mai bună între națiuni. Alegerea Craiovei pentru a găzdui acest eveniment de elită pentru cea de-a 15-a ediție este o recunoaștere a realizărilor culturale din ultimii ani. Am dorit foarte mult să aducem acest premiu la Craiova. Vă mărturisim cinstit și pentru ideea de capitală culturală europeană. Am avut convingerea că orașul nostru va putea să câștige acea competiție. Evenimentele ce însoțesc ceremonia de decernare a Premiului Europa pentru Teatru vor include și un variat program de spectacole ale laureaților. Premiul Europa și-a dorit să creeze o uniune între diferite instituții de cultură din Europa. În situații politice dificile este important să ne unim pentru a construi lucruri puternice. Acest lucru se întâmplă deja în cinematografie. Ce se întâmplă acum la Craiova este o demonstrație pe care vrem să o facem, că unindu-ne putem să construim lucruri minunate. Tot astăzi, în cadrul Festivalului Internațional Shakespeare, criticul de teatru George Banu a primit titlul de doctor honoris causa al Universității din Craiova pentru extraordinara carieră pedagogică și pentru permanenta cercetare a fenomenului teatral românesc și internațional. După ce îl citim pe George Banu, regândim teatrul, regândim cunoașterea prin teatru și cunoașterea în sine. Suntem onorați să vă primim astăzi ca membru al comunității academice a Almei Mater Craiovensis, spunându-vă bun venit, domnule profesor. O asemenea manifestare are în același timp o valoare simbolică deosebită, dar totodată este și o manifestare personală, subiectivă, al cărui ecou rămâne înscris în viața cuiva ca mine. Profesor universitar doctor la Universitatea Sorbona, George Banu este membru al Academiei Române din 2013 și doctor honoris causa al mai multor universități. De asemenea, este de 3 ori laureat al criticii franceze pentru cea mai bună carte de teatru și a fost distins cu premiul UNESCO pentru cel mai bun film documentar despre teatru.